Uitați acolo, domnișoarelor. Ia să vedem, gustăm? Ia gustăm. Nu așa mult că iute. Ce mai trebuie? Mai trebuie de oțet. Mai pune. Da, ce bunătate. Nu se oțetul. Ulei nu mai trebuie. Ai ajutor de Masterchef? Ce fac ajutoarele tale? Dați-vă! Doamne, ferește! Nu puneți gura aici. Dar de ce? Că iute. Dar ce ai făcut acolo? Am făcut tot răznaie, tata. Dar de ce ești așa de roșu pe... Pe mâini? Da. De la sfeclă. Dar la fete nu le-ai dat și lor niște sfeclă? Nu, ele nu au ce să caute cu sfecla în bot. Doamne, ferește. Vrei să le vin rău? Uite, ți-am zis să ștergi aici călaș roșu. Vezi? Nu ai vrut să asculți. Vezi? Vezi? Of, Doamne, Doamne. Pizza imediat de gata. Ia aprinde Nu am timp, gata, lumina lasă-mă. la lumina doar. Aici un buton. Eu sunt tot tava. Groaznic cum arată. Arată crunt, nu? Da. Sunt tot culeacă. De fapt, Jessica și cu Denisa așteptau pizza, dar au dat peste salata de sfeclă roșii. Nu trebuia. Ghinion. Vorba lui Toarșu comunistul ăsta care îi ard în spital și el